agresivă ne așteptam la acest început din partea Potaisei. Trebuie să depășim repede avantajul de dezavantajul de 8 goluri. Pe puține spații de pasare pentru islandezi. A intrat însă prin semici. Distanță islandezii. Primește Gârchici. Faultat acolo foarte bine de Roland Tal. Islandeze, din nou Gârchici în zonă centrală. Încearcă o pasă pentru Gielason. Gârchici pentru Olafsson, blocat Olafsson de Dragoș Iancu, foarte bine. Runarsson, blocat Runarsson de Pavel, încearcă o pasă pe extrema, aruncă însă pe lângă poartă. Puțin nepregătită aruncarea. Contraatac faza a doua pentru islandezi, însă s-a dat foarte. Rămânem în aceeași apărare, om la om. Primește acum balonul și apără! 8 la 4! Am recuperat deja jumătate din distanța care ne separă de islandezi. Apără din nou! 9 la 6, minutul 18. Gielason blocat, foarte bine Gielason de Radu Lazar. E o gălăgie infernală în sală. Pătrunde acum, apără din nou Țengea de Crislezi, însă balonul. Rapiditatea jocului, ce scuze pentru această greșeală. Olafsson pentru Badusson. În continuare, nu pe unde pătrunde islandezii. Forțare la Gielason. Badusson, pătrunde bine Badusson, însă s-a dat pași la islandezii. Din nou Badusson pentru Olafsson. Gielason, aruncare deviată de Raun, repun de la colțul terenului islandezii. Încă o dată am fi în finală. Desigur trebuie să mărim diferența, a marcat la 22 de goluri. Pași la Gielason. Raul Marian. Minutul 26, 15 la 7. Și este forțare la publicul pentru această revenire a Potaisei. Svensson. Runa. Ne apărăm agresiv din nou, om la om. Alunecă însă Ignat, aruncă însă în bară. Runarsson. Și sunt 2 minute eliminare pentru islandezii în prepasiv. Olafsson blochează bine Ignat. Faulturi bune ale lui Lucian Ignat.